Salut! Sunt Andrei și astăzi vă voi prezenta al treilea truc. Da? Mă rog. Da, ok. Mai întâi punem 3 pahare. Da, 3 pahare. Punem chiar aici o bilă peste paharul din mijloc, la acoperim, puțină magie, abracadabra și mingea a venit jos. Scuze pentru scățit, dar așa se aude. Avem aici a doua bilă, o punem peste cea din mijloc. Din ce vă amintiți voi mingea din mijloc, prima minge era jos, da? Abracadabra, a apărut și a doua minge, uitați, am mâinile libere ca să nu ziceți că... Ca să vadă și camera, sau să vedeți și voi, mai bine zis. Primul pahar, al doilea pahar și al treilea pahar. Punem și a treia bilă peste acest pahar. Abracadabra, a apărut și a treia bilă. Vreau să spun că paharele nu au nicio gaură prin care poate să treacă mingea prin ele. În orice caz, nu uitați ce vă spun mereu, niciun magician prea mare, niciun truc prea faimos. Pa!